În general se spune că Dumnezeu locuiește în biserici și dacă ai nevoie de El, te duci într-o biserică, te rogi și aștepți un răspuns. Însă ce se întâmplă atunci când nimeni nu-ți răspunde? La marginea unui sat din munții Apuseni, printre copacii negri și drumuri de piatră, stă o biserică uitată de lume. Construită în 1831 pe ruinele unei mănăstiri medievale, clădirea de piatră are pereți întunecați, plini de mucegai și vitralii sparte care nu mai lasă nicio lumină să intre. Localnicii o numesc Biserica Plânsului și nu o vei găsi pe hartă, e ștearsă din documentele oficiale, dar nu și din amintirile celor care au trăit în apropiere. Oamenii bătrâni care locuiesc în această zonă fac tot posibilul să ocolească acest loc, însă și când trec pe lângă el fac semnul crucii cu limba în cerul gurii și de obicei închid ochii. Dacă te întrebi de ce, legenda spune că în urmă cu mai bine de 100 de ani, un grup de 5 copii din sat au dispărut la un moment dat în pădure. Căutările au durat săptămâni întregi până când un cioban până la urmă i-a găsit, sau mai bine zis, ce-a mai rămas din ei. Trupurile lor erau îngropate într-o criptă sub altar. Cine le-a pus acolo, sincer, nimeni nu a aflat vreodată. Preotul care slujea în această biserică, de asemenea, a fost găsit în genunchi cu mâinile încleștate pe o Biblie pe jumătate arsă. Evenimentul ăsta a zguduit pe toată lumea și de atunci, în fiecare joi noaptea, în jurul orei 12, adică miezul nopții, oamenii din sat spun că se aud plânsete. Și nu sunt plânsetele unei femei, nici ale unui copil, e un plâns răgușit, un fel de hârâit, de parcă vocea celui care suferă ar veni cumva din pământ. Un singur jurnalist a încercat să documenteze acest fenomen în 1998. A petrecut o noapte întreagă în biserică împreună cu o cameră și un microfon. A doua zi dis de dimineață a fost găsit pe treptele altarului, tremurând, cu sânge sub unghii și ochii fixați spre tavan. Din acel moment, el nu a mai fost capabil să vorbească niciodată. Astăzi, biserica este încuiată cu lanțuri groase și avertismente scrise cu vopsea roșie. Nu intra și totuși, din când în când, câte un curios ajunge până acolo. Cel mai probabil nici măcar nu crede în această legendă. În fine, intră și la început pare că nu se întâmplă nimic, dar mai apoi liniștea se rupe. Ăsta este doar începutul. O biserică unde rugăciunile s-au transformat în urlete, iar credința a fost îngropată în ciment și sânge. Iar dacă te vei apropia destul, ai putea chiar și tu să-i auzi. Pentru majoritatea creștinilor, biserica este un loc sfânt. Te duci acolo de obicei să te conectezi cu tine, să ceri un sfat, să te regăsești pe tine sau chiar relația ta cu Dumnezeu. Dar totuși, sincer, mie mi se pare noaptea biserica, nu știu, este așa creepy. Să mai auzi și plânsete noaptea dintr-o biserică de genul ăsta, ceva rău. Ei bine, dragii mei, s-a întâmplat în viața reală, însă nu în munții Apuseni, ci în Columbia. Este noapte târziu. Un om intră în biserică, se aruncă pe podeaua aia de piatră în genunchi și începe să plângă. Lacrimile curgeau pe față, nu se putea controla, tremura, începea să repete niște chestii foarte ciudate. Pe jumătate parcă erau versete din Biblie și pe de altă parte parcă era un fel de blasfemie. Începea să zică chestii de genul ăsta, cum ar fi, nu știu, nebunii știu că Dumnezeu nu există pentru că sunt niște oameni josnici și nu există oameni buni pe planeta asta și oamenii nu fac nimic ca lumea. Și făcea chestia asta în timp ce se trăgea de păr, mai bine zis, își mulgea părul din cap, se lovea cu pumnii în cap, în piept și se legăna în continuu în timp ce plângea. La un moment dat, doi pastori au zis, hei, se aude ceva, hai să verificăm. Au băgat capul așa pe ușă și au zis, băi, auzim un plânset din biserică, deși este noapte, practic ar fi trebuit să fie închisă, bănuiesc, este întuneric. Și îl văd pe tipul ăsta în genunchi care se uită spre tavan și face așa și se dă cu capul de toate alea. Și ce zic ei? Păi, cine-i tipul ăsta? Unul din ei a spus, băi, eu cred că e preotul ăsta nou care s-a angajat acum recent aici. Este nou în oraș, nou în biserica asta, dar... De fapt, omul ăsta era bestia din Columbia, satanistul care făcea o grămadă de ritualuri ciudate, care închecau cadavre, tăblița aia Ouija, animale, copii. De asemenea, el avea la un moment dat după el un carnețel albastru. În acest carnețel el și-a notat undeva la 221 de nume de copii pe care, da, el susține că i-a sacrificat satanei și că are un pact cu diavolul. De fapt, el s-a vândut cu totul. El nu mai aparține acestei lumi. 221 de băieței care au trecut prin mâna acestui monstru, dar dacă vi se pare mult, 221, vreau să știți că asta este de fapt limita inferioară, adică minimul de victime. Detectivii care au preluat acest caz și-au oferit cumva așa o marjă de eroare și ce au zis? Băi, noi credem că are minim 221 de victime, însă potențialul adevărat cred că de fapt este 400. 400 de băieți care au trecut prin mâna acestui monstru. Și sincer mă macină un singur gând. A fost până la urmă sau nu eliberat în 2023? Și așa începe cazul bestiei din Columbia.
Vreau să vă imaginați următoarea situație. Avem 8 băieți. Băieții ăștia nu se cunosc între ei. Toți sunt minori și toți s-au jucat la un moment dat fața scunselea, dar nu împreună, separat. Erau niște copii perfect normali, plini de viață, băieți, se împingeau, se jucau, alergau, mergeau în stânga și în dreapta. Însă, la un moment dat, toți 8 au jucat jocul ăsta fața scunselea, ok, dar nu împreună, ci separat, pentru că, repet, ei nu se cunoșteau între ei și se întorc acasă, însă nu oricum, ci cu un deget lipsă, mai exact, degetul mare. Ok, mi se pare deja destul de ciudat, adică cum? Ce ați făcut? Unde v-ați băgat degetele? Și mai ales de ce nu vorbiți despre chestia asta? Este foarte ciudat. 8 băieți cu un deget lipsă, deși ei nu se cunosc, nu s-au jucat niciodată împreună, nici măcar nu au fost vreodată toți simultan în același loc. Pe lângă faza asta cu degetul, ei s-au schimbat în general, adică nu mai erau copii plini de viață care alergau, mergeau pe stradă, deci că erau un fel de zombi, nu mai aveau viață în ei, erau palizi. Parcă îmbătrâniseră undeva la 30 de ani și nimeni nu știa de ce? La modul ei nu vorbeau despre chestia asta, erau doar mici zombi care se plimbau prin oraș. Desigur că nu a trecut foarte mult timp până când oamenii au început să se gândească, ok, ce înseamnă? Există o persoană, probabil un adult, care se plimbă în orașul ăsta și taie degetele copiilor sau ce se întâmplă? Să fie o persoană dependentă de substanțe, o persoană care are niște probleme la mansardă, nu știu, fără cămin. Dar cineva la un moment dat a spus dacă este de fapt preotul ăla nou venit în oraș, dar de fapt nu-i preot, stai că a zis că e vrăjitor, nu? La început ziua polițiștilor părea să fie una destul de normală, sincer, ok, mergem, patrulăm, ne facem treaba. Însă la un moment dat au primit un apel, hei, trebuie să mergeți în pădure. Și erau la mod, ok, mergem, ce se poate întâmpla acolo? Ei bine, dragii mei, acolo au găsit 36 de cadavre de copii. Având în vedere că nu vorbim despre un copil, 2, 3, ci 36, ne dăm seama din prima. Nu este un accident, nu este vorba despre, nu știu, o psihoză colectivă sau ceva de genul ăsta, o chestie care să facă pe copii să se automutileze. Nu, mai mult ca sigur, este vorba despre crime. Avem un ciudățel pe stradă care se plimbă. Bine, asta aș fi gândit eu, dar de fapt nu. Polițiștii ce au zis? Suntem siguri că probabil gașca lui Pablo Escobar are legătură cu chestia asta, că pe vremea aia cam pe acolo hoinoreau și na. Și dacă te întreb cumva cine a fost Pablo Escobar, ok. Tipul ăsta controla aproximativ 96% în Columbia, tot ce însemna substanțe interzise. La nivel global, 90%. Adică era împrăștiat în toată lumea, era un fel de king of the kings. Atât el cât și oamenii din jurul lui erau foarte nemiloși. Spre exemplu, la un moment dat în 1989, el a omorât 101 oameni, de fapt, într-un avion, la bubuit, efectiv. De ce? Ca să ajungă la o figură politică destul de importantă. Da, pentru un singur om, el a decis, hai să mai omor 100. Este bărbatul care, pe când avea 26 de ani, s-a însurat cu o fetiță de 15 ani. El este omul extraordinar de inventiv, care a transportat la un moment dat cocaină lichidă. Cum făcea chestia asta? Ca să nu mai am probleme cu YouTube-ul, îi voi spune doar coca. Deci bun, omul meu aducea coca în stare lichidă, lua o grămadă de blugi, îi înmoia în lichidul ăla, îi punea într-o grămadă de cutii și îi transporta. Odată ce cutiile ajungeau la destinație, exista un chimist special care lua acești blugi și reușea să scoată lichidul din ei și să transforme coca din lichidă să fie în praf. Ceva super crazy, super inventiv, mai ales pe vremea aia mi se pare ceva genial. Hei, nu susțin chestia asta, dar totuși apreciez creativitatea. Deci v-ați făcut o idee. Un om foarte influent, un om foarte rău, foarte creativ și mai mult de atât extraordinar de bogat. El avea un profit anual de 2 miliarde de dolari, fără impozit, el nu era scutit, da? Dar totodată el era foarte generos cu copiii și dona o grămadă de bani orfelinatelor, ajuta copiii săraci, le oferea mâncare, haine și așa mai departe. Așa că ce-au zis? Ok, nu credem că Pablo sau oamenii lui au treabă cu chestia asta, dar mai avem o altă gașcă, Cali. Dar nici ei nu crede și băi, ar avea sens cumva, pentru că ei făceau foarte mult trafic de organe. Vreau să știți că Columbia a avut și cred că încă are o problemă imensă când vorbim despre substanțe interzise și trafic de organe. Foarte mulți oameni care au probleme de sănătate și nu-și pot permite un implant sau trebuie să aștepte prea mult, că știți, când mergi la spital și ai nevoie de un transplant, stai pe o listă de așteptare. Așa că dacă ai nevoie, spre exemplu, de un rinichi, poate îl primești acum, într-o lună, într-un an, 2, 3, who knows? Anumiți oameni nu sunt dispuși să aștepte și au banii ăștia și ce zic? Bun, mergem în Columbia și ne cumpărăm un rinichi, cât poate să fie 20, 30, 40, 60 de mii de dolari și nu doar asta, găsești orice, inclusiv ochi pentru 30.000 de dolari. Dar nu sunt nici ei. De ce? Pentru că de obicei persoanele care se ocupă cu chestia asta, cu traficul de organe, sunt foarte atenți și tăieturile lor sunt foarte precise pentru că, hei,
Vrem să luăm un organ în stare bună, să-l vindem mai departe, să facem bani cu chestia asta, nu vrem să-l contaminăm, nu vrem să rănim persoana aia. Și toți copiii ăștia, 36 la număr, da, erau foarte răniți, unii erau decapitați. Toți aveau piciorul drept tăiat, însă lăsat în urmă. Cineva l-a tăiat și l-a lăsat acolo lângă trupul lor, nu l-a luat. Erau semne clare de mutilare, de tortură, și multe organe încă se aflau acolo, deci nu este vorba de niciun trafic de organe. Așa că ce au zis polițiștii? Băi, poate până la urmă chiar este vorba despre vrăjitorie, satanism, poate sunt niște persoane dubioase pe lumea asta despre care noi nu știm. Luis a fost genul de copil care a urât întotdeauna pe oricine, nu contea că erai un copil de pe stradă, poate erai colegul lui de la școală, dacă aveai o familie normală, el te ura. Pentru că el a crescut într-o familie foarte disfuncțională. Avea încă 7 frați. Tatăl lui era un alcoolist, un narcisist, care ea și era în capul lui: eu sunt cel mai bun, nu aveți voie să ieșiți afară, nu aveți voie să vorbiți fără să vă dau eu voie. Majoritatea timpului tatăl lui, de fapt, și îl petrecea în bar. Cred că în aceste momente, când el se ducea în baruri, cheltuia banii și se îmbăta mangă, cred că erau singurele momente în care cei de acasă respirau. Însă nu pentru mult timp, pentru că el se întorcea și în acel moment toată lumea supat. Și nu exagerez, toată lumea intra supat. De ce? Erau 9 oameni într-o casă foarte mică și tatălui nu suporta să apari în fața lui sau să-i tai calea, pentru că el este un fel de rege, da? Și fiind 9 oameni într-o casă mică, este cam imposibil să nu-i tai calea unui om, așa că toți se ascundeau supat ca să evite o posibilă bătaie soră cu moartea. Nici soția lui nu avea scăpare, pentru că de fiecare dată ea era nevoită să facă mâncare și dacă mâncarea nu era gata la timp sau nu era bună, își lua bătaie, deși sincer nu știu, omul ăsta dacă merea la bar, bănuiesc că venea la ore diferite, deci niciodată nu era acasă la o anumită oră, să zică, bă, la 7 vin, știu că mâncarea trebuie să fie gata la 7, așa că nu știu cum reușea femeia asta. Dar mă rog, ea măcar încerca și lui, fiind cel mai mare copil din această familie, încerca să ia apărarea mamei lui, la modul, băi, nu mai da Ania, nu mai bate, este destul. Însă era oprit și pedepsit, adică la un moment dat, să vă faceți o idee, tatălui l-a legat de un copac și a început să-l bată cu o macetă. Nu știu exact ce înseamnă. L-a bătut cu mânerul, l-a bătut cu partea aia care nu e ascuțită. Nu știu, l-a bătut cu macetă, atâta știu. Mă rog, da, pedepsele astea au devenit din ce în ce mai dure, din ce în ce mai rele și la un moment dat el nu și-a mai apărat mama. Cred că a încetat să o mai apere din momentul în care taxul a sărit cu cuțitul la gâtul ei și s-a uitat la mama lui cum s-a împăcat cu el, gen într-o oră, și a zis: ok, eu nu mai mi-au bătaie pentru tine doar ca tu să te împaci cu el 5 minute mai târziu. Timpul a trecut, el a crescut și frustrările lui se vedeau la școală. Există o chestie, cum să vă explic, anumite chestii le faceți involuntar, fără să le gândiți. Cum ar fi să respiri, nu te gândești, ok, acum trebuie să inspiri, să expiri, ca să nu mori și așa mai departe. Există chestia asta și când ai traume. Mai bun exemplu ar fi să vă zic direct ce făcea copilul ăsta. Orice le enerva cât de puțin. Spre exemplu, venea un coleg și îi lua penarul sau îi lua caietelul să se joace cu el un pic. Deci nu era vorba de bully sau de ceva rău, era o glumă între copii, el îi bătea, dar fără să gândească, nu-și dorea să facă chestia asta. Însă a ajuns în punctul ăsta după foarte multe frustrări. Spre exemplu, el a început să urască copii când a observat că toți colegii lui puteau sta pe scaun jos în clasă, în timpul orei. O chestie super normală, toți am făcut chestia asta, însă nu și el, pentru că fundul lui era vânăt. Avea deja bube și umflături oribile pe fund, atât de mari încât el nu putea să stea jos. Și șura colegii: oh my god, tu poți să stai jos, eu nu pot. Și, by the way, de ce ești atât de fascinat să te duci acasă? S-a terminat școala, toți copiii erau super fericiți. Wow, mergem acasă. De ce? Pentru că avem părinți care ne iubesc. El vedea chestia asta, el nu avea o familie care să-l iubească. Deci da, el era destul de răutăcios la școală, însă mergem pe premiza bully the bully, așa că și el într-un final a fost bajocorit pentru că avea un nume de familie destul de ciudat, care în limba lor se traduce a fi mâzgăleală sau ceva de genul ăsta. Și ochelarii. Omul nostru purta ochelari și toată lumea făcea mișto de el. Deci, da, nu a avut o viață prea liniștită nici la școală. El tot a crescut și a crescut și a crescut și poate tu te aștepți, ok, el crește, are mai multă putere, gândește altcumva, poate se ia păr, nu? Nu. Nimic nu mergea bine în viața lui, parcă problemele creșteau odată cu el. Și taxul a început să observe: ai crescut, ești mai mărișor, hai să-ți fac baie. Și insista foarte mult pe tema asta, deși copilul era adolescent, se putea spăla singur, gen. Nu, taică-s a insistat și în momentul ăla când i-a făcut baie, lui s-a vorbit despre chestia asta și a spus: țin minte fiecare moment cum m-a întors de pe o parte pe alta și mi-a făcut baie și mi-a spălat fiecare centimetru din corp și m-a atins peste tot, însă nu mi-a făcut nimic altceva, dar i-a rămas chestia asta în minte. Asta a fost prima lui experiență, pentru că a doua oară nu a fost doar tatălui în baie, ci și prietenul
tatălui. Și aici n-a fost vorba doar de spălat, era vorba că îl vânau pe copil, așteptau să prindă o ocazie în care ei trei să fie singuri, îl legau, îl puneau la pământ și începeau să-l violeze amândoi. Se poate mai rău? Da, se poate și mai rău. Pe lângă abuzul ăsta care era absolut grotesc, cei doi, adică tatăl lui împreună cu prietenul ăsta de familie, l-au lumânări sau diferite obiecte și îi ardeau zona intimă a copilului, inclusiv părul pubian și da, îl torturau în toate modurile posibile. Și dacă vrei să-ți faci o mică idee cam cât de dubioși erau oamenii ăștia per total, dacă deja nu ți-ai dat seama cât de dubioși erau, îți zic eu. Prietenul ăsta de familie la un moment dat a început să-l muște pe Luis, dar nu o mușcătură de aia normală că te muști, gen își băga dinții adânc în carnea lui până când sângele dădea, îi ciugulea carnea practic de pe el, în timp ce și-o lua la mână. Deci da, omul meu îi rupea carnea de pe os cu dinții, în timp ce și-o lua la mână și nu știu cum Dumnezeu, el se simțea bine, copilul ăla plângea, urla, se te vălea pe jos, era... Mă rog, chestia asta s-a întâmplat timp de 2 ani până când toată familia s-a mutat în altă parte și au scăpat de prietenul ăsta de familie ca să dea de alt prieten de familie care era preot și din nou Luis este abuzat. Și el ce zice? Ok, sunt gelos. Dar de ce sunt gelos? Pentru că abuzatorii mei, tatăl meu și preotul ăsta mai nou, au ceva ce eu nu am. N-am avut niciodată și nu cred că voi avea. Ce? Putere. Din frustrare și dorința asta de a avea putere, copilul, desigur, nu se putea bate nici cu taxul, nici cu preotul ăsta, n-avea nicio putere în fața lor, însă ce a zis? Poate găsești ceva mai slab, cum ar fi animale, așa că, sincer, nu știu cum a făcut, dar a pus mâna pe 2 păsări, a luat o piatră și a început să le mutileze, să le sfâșie, le-a exterminat de pe fața pământului și el atunci s-a simțit în control, a simțit că are putere. În sfârșit am abuzat și eu ceva, în loc să fiu abuzat. Y nosotros no podíamos, digamos, jugar ni nada, éramos totalmente, no me puedes hablar como niños, ¿sí me entiendes? Deci el simțea nevoia de validare, de putere, că ok, sunt cineva și pot să fac ceva cu viața mea. În scurt timp a început să își exercite puterea asta și asupra fraților lui. V-am spus, el are 7 frați. Este cel mai mare dintre ei, are 15 ani, deci ceilalți sunt mult mai mici. Însă cu toate acestea, el a decis să îi pună în ordine. Practic i-a alinea pe toți și le zicea, hai, tu stai acolo, stai drept, umeri în spate, suge burta, chestii de genul ăsta și mai apoi dezbrăca pe fiecare în parte și făcea o chestie pe care el o numea o atingere blândă, adică a început să-și pipe toți frații. Alte surse au menționat următoarea chestie pe care nu am putut să o verific, deci nu știu dacă este 100% real ce urmează să vă spun, dar vă spun. Acea chestie ar fi că el și-ar fi obligat toți frații să doarmă dezbrăcați în pat pe rând cu el și când ei adormeau ăsta îi pipăia din nou. La el totul a venit ușor în timp. Prima dată a avut o fantezie. Cum ar fi? Adică îmi doresc să fac rău, dar nu voi face, doar o gândesc. Și mai apoi a început să adauge detalii. Ok, și dacă aș face rău, cui aș face? Cum ar arăta această victimă? Unde m-aș întâlni cu victima mea? Și chestii de genul ăsta. Luis face 20 de ani, are deja probleme foarte mari cu alcoolul, însă din fericire pentru el măcar încearcă să rezolve problema asta, adică merge într-un centru specializat în care el a început să vorbească despre alcool și ce relație are el cu berea sau nu știu ce bea omul ăsta. Anyway, își dădea foarte mult interesul să scape de acest viciu. Pe vremea aia era brutal. Și foarte multe mămici se opreau în brutăria asta să cumpere pită, deși aveau pită acasă, dar ce nu știți voi, e că mai aveau și fete nemăritate. Și mergeau la modul, hei, uite, asta e fata mea, nu vrei să te duci la un date cu ea, să bei o cafea, fata mea este singură, își caută un partener. Pentru că el, din punctul lor de vedere al femeilor, astea, mămici, aparent arăta bine și da, el era conștiente că omul ăsta are o problemă cu alcoolul, dar hei, măcar face ceva în privința asta și arată ok, muncește, pare de treabă, merge în fiecare duminică la biserică, dacă vă vine să credeți. Ocazional, când se mai enerva pe șefii lui, mai pocnea în față, le mai dădea câte un pumn, dar în rest, în afară de chestiile astea, era un om super ok, super sociabil, mergea la biserică, făcea pitucă demențială și femeile erau nebunite după el. Dar omul nostru refuza la mod ok, da, fiică te-ai drăguță, mulțumesc foarte mult pentru propunere, dar uite, eu acum nu caut nimic serios și nu era vorba că el nu căuta nimic, el căuta băieți minori. Și majoritatea timpului, de fapt, și-o petrecea în parc, în boscheți, stătea cu o macetă și aștepta să treacă vreun copil și dacă se nimerea să fie în băiețel, sărea din boscheți cu maceta și urla.
Nu spune nimic să te omor. Da, preocupații destul de normale pentru un bărbat la vârsta lui, ce să zic. William, un băiețel care a fost atacat în parc la un moment dat de Louis și a scăpat, a povestit că l-a prins, l-a dezbrăcat și efectiv i-a făcut de toate. A sărit din boschez cu maceta pe el, l-a dezbrăcat, a început să-l atingă și să-l muște. Tot corpul copilului a fost mușcat. Și William a ținut minte următoarea chestie. Băi, cel mai ciudat mie mi s-a părut cât de liniștit era bărbatul ăsta în timp ce mă mușca și îmi făcea ce îmi făcea. Adică avea atitudinea de parcă spăla vase, era plictisit și let's go, hai să terminăm cu treaba asta, dar nu s-a terminat foarte repede. Copilul a fost ținut în parcul ăla timp de 12 ore. Alte două chestii pe care acest copil și le-a amintit foarte bine a fost că, băi, în primul rând, omul ăsta mirosea, puța în ultimul hal și mi-aduc aminte că la un moment dat l-am întrebat, băi, nenea, când mă las să plec? La care psihopatul i-a spus, uite, la ora 5 dimineață sună clopotele la biserică și atunci o să te las. Păi, stătea să uita la el, oare mă minți să-mi spui adevărul, de unde știu cât este ceasul, cât m-am de îndurat și dacă mă minți sau nu, dar surpriză, la ora 5 dimineața se aud clopotele și ăsta zice, hai, tu te fugi. Moment în care copilul a băgat a 10, a călătorit în timp, s-a dus direct acasă. La începutul videoclipului, când am vorbit despre lui, s-a menționat că el are undeva între 200 și 400 de victime. Vreau să vă spun, cel puțin 200 de copii au fost prinși, sechestrați și atinși și mai târziu eliberați. Deci ei nu apar pe lista victimelor oficiale, căci practic nu au fost omorâți. Ăsta este numărul pe care îl cunoaștem dacă e să ne luăm după cărticica lui. V-am spus, el avea un căiețel mic în care scria numele victimelor, persoanelor pe care el le-a abuzat. Dar timpul a trecut și el ușor și-a schimbat tactica. Nu se mai ascundea în boschez cu macetă să sperie copiii, ci mergea în parcul mânări, cu bomboane, cu suc și aștepta să treacă vreun copil de 5, 6, 4 ani, 3 ani. Nu avea pretenții omul ăsta absolut deloc. Cât timp era minor, era bun gen. Și încerca să tragă copiii, hei, vrei o bomboană, hei, vrei un suc, hei, uite, am niște lumânări, hai să ne jucăm. Mergea împreună cu victimele lui într-o zonă mai retrasă, le lega și începea să le ardă exact cum el a fost ars. Să le tortureze, adică, spre exemplu, avea o lamă și începea să îi taie în continuu, dar erau niște tăieturi foarte superficiale, ca și cum, de fapt, erau niște zgârieturi. El era foarte conștient de faptul că, băi, nu vreau să-mi omor victimele, vreau să le țin vii și să le torturez. Asta este plăcerea mea. Și cred că chestia asta se datorează faptului că și el a fost torturat în continuu, încă de când era mic. Nu știu, din punctul meu de vedere, e ca și cum el mai mult ar fi dus mai departe trauma pe care a trăit-o. Da, făcea chestia asta timp de 12 ore în continuu, dacă avea chef. Sute de copii au trecut prin mâna lui, 200 suntem noi conștienți de ei, ok? Punea mâna pe copii, da, îi trăgea, își făcea treaba, îi elibera și mai apoi el fugea acasă să continue să scrie în carnețelul ăla și, dar sincer mă gândesc, în 12 ani nu cred că au fost doar 200 de copii. Și tu probabil acum te întrebi, ok, sute de copii și nimeni nu a făcut nimic, părinții nu au mers la poliție, polițiștii nu au pornit o investigație mai amplă, să-și dea interesul să-i găsească. V-am spus, în Columbia era o problemă mare când era vorba de droguri, când, dacă e să vorbim despre traficul de organe și părinții la un moment dat erau speriați la modul, ok, dacă Gașca Zurli sau al lui Pablo au pus mâna pe copiii noștri, noi degeaba ne ducem la poliție și ba chiar mai mult, ne putem face rău în continuare ca ei să vină după restul copiilor pe care noi avem. În punctul ăsta al poveștii, părinții deja nici nu mai știau de cine să se teamă mai mult, de traficanții de organe sau de Pablo. În ambele cazuri era rău și nu exista niciun fel de rezolvare. Dar după cum vă așteptați, după 12 ani doar de chinuit copiii, el a avut trezirea asta că azi e ziua ce mare, vreau să ucid pe cineva, este timpul. Ce face? Iese din bar, mor de beat, intră într-un magazin, cumpără funie, cumpără un cuțit, niște lame și o sticlă de băutură, cea mai ieftină pe care a găsit-o. După care s-a dus în parc. În parc stătea și se juca cu niște mărunți în mână. De ce? Pe vremea aia, după cum v-am spus, era o problemă foarte mare cu drogurile, cu traficul de organe, familiile erau extraordinar de sărace și foarte mulți copii își căutau orice de muncă doar ca să își hrănească frații mai mici. Și el a profitat de chestia asta, era la modul, hei copilul, vrei niște bani? Și copilul întreba, da, ce vrei să fac, nu știu, vrei să vând ceva, vrei să-ți fac cumpărături, vrei să îți spăl pantofii, să vin să-ți fac curățenie acasă. Nu, vreau doar să te plimbi cu mine. Și se plimbau până într-o zonă mai împădurită și acolo, desigur, copiii erau legați, torturați și, într-un final, omorâți. Asta se întâmpla în general, însă Louis a vorbit în special despre prima lui victimă. Băiatul a avut nevoie de bani, s-au plimbat, au mers în zona aia mai împăturită, l-a legat, cum a mai legat încă 200 și ceva de copii, i-a mușcat tot corpul de sus până jos, l-a atins în toate modurile posibile, însă la un moment dat a spus că a simțit o
ură, nervi foarte mari pe copilul ăsta și a simțit nevoia să-l lovească. Așa l-a omorât de fapt, l-a omorât cu mâinile goale, l-a bătut. A terminat treaba, a părăsit parcul, omul nostru era plin de sânge, nu știu sincer dacă nimeni nu l-a oprit, că părea dubios de la distanță sau poate nu știu, nimeni nu l-a văzut, însă a ajuns acasă, a făcut un duș și s-a apucat să scrie în carnețel, însă de data asta într-o secțiune de asta nouă. Deja el trecuse la un alt nivel, nu mai vorbim despre tortură, ci despre crimă. După cum știți, foarte mulți criminali iubesc trofeele sau un mic suvenir de la victimă. Ce ciudat sună suvenir. Anyway, da, o chestie pe care o iei de la victima ta. Lui de obicei fie fura chestii din buzunare, dacă copilul avea poate o poză cu el sau orice altceva. Inclusiv carnețelul lui era un suvenir. În ziare, dacă apărea vreo crimă pe care el a comis-o, decupa totul și lipea în caietelul lui. Era trofeu, el se simțea cumva mândru, deși la un moment dat a spus că s-a simțit dezamăgit de el. Și oamenii în general se simt dezamăgiți de foarte multe lucruri, nu știu, că ai mințit, că ai furat, că ai rănit pe cineva, însă el se simțea foarte dezamăgit că a omorât un copil, așa că a fugit în prima biserică catolică pe care a văzut-o și a început să plângă. Deja am ajuns în prima fază a videoclipului. Eu cred că acest gest de a merge într-o biserică, să plângi, să cauți iertare, să vorbești cu cineva despre chestii, nu știu cum poți să spui că ai omorât un copil și ai torturat alți 200, dar cred cu tărie că acest gest este mai mult o trăsătură narcisică, pentru că el este personajul principal în povestea asta și nu vrea să se termine povestea asta. It's not over. El este abia la mijloc. Și ce se gândește el? Eu merit mântuire, eu merit să mă duc în rai, eu merit iertare. El nu se simțea cu adevărat vinovat, drept dovadă, gen a mai ucis cel puțin 220 de copii. Să mergem mai departe. El a împlinit 23 de ani și da, știu că v-am spus că timp de 12 ani el doar a torturat copii. Acum faceți voi un calcul să vedeți cam de la ce vârstă a început. Dar pe la 20 și ceva de ani a decis, ok, este timpul să mă duc la un psihiatru unde a fost diagnosticat cu depresie reactivă. Ai trecut vreodată printr-o despărțire dureroasă, ai pierdut pe cineva drag sau poate ai suferit o umilință care te-a marcat, pare că ai trecut prin ceva și din acel moment nu mai ești tu. Și nu este doar tristețe, poate este depresie reactivă. Depresia reactivă este o formă de depresie care apare ca răspuns direct la un eveniment traumatizant sau stresant din viața ta. Nu apare din senin, nu este moștenită, ci apare ca reacție la ceva concret. Pierderea unei persoane dragi, o despărțire, pierderea locului de muncă, abuz, trădare sau un accident. Să vă dau un exemplu concret. Ana a crescut într-o familie destul de abuzivă. Tatăl ei mereu îi repeta că este proastă. Desigur că a avut o traumă, a suferit, însă în timp ea pare că s-a vindecat de chestia asta până când, peste ani de zile sau 3-4 săptămâni, cineva la un moment dat repetă același cuvânt și ea reacționează de parcă ar fi ceva oribil, de 10 ori mai rău. Dacă în acest moment cineva mă face pe mine proastă, maxim, nu știu, râd, mă enervez, nu-l bag în seamă, am o reacție umană destul de normală, însă nu și Ana. Ana se va comporta de parcă ai bătut-o, de parcă i-ai făcut cel mai mare rău din viața ei, pentru că ea răspunde. Asta este reacția ei la o traumă mai veche. Însă dacă toți suntem la acest capitol, să vă explic și cum se manifestă simptomele. În prima fază poți simți tristețe profundă care nu dispare în timp și mai apoi lipsă de energie, oboseală constantă, anxietate, uneori atacuri de panică. Nu e scutit nici de dificultăți de concentrare sau de a lua decizii, te izolezi social, ai sentimente de vinovăție și tulburări de somn, adică fie nu dormi deloc, fie dormi prea mult. Și nu în ultimul rând, lipsa interesului pentru activități care înainte îți plăceau. Partea bună din toată povestea asta este că da, există tratament, mai exact psihoterapie, dragii mei, și în special cea cognitiv-comportamentală este extraordinar de eficientă. În cazuri foarte grave se recomandă și medicamente, dar nu vă grăbiți cu ele, vă rog frumos. Și sportul. Sportul ajută extraordinar de mult. Dacă te-ai regăsit cumva în cele spuse de mine, nu ezita, te rog frumos, să ceri ajutor specializat, nu e singur. Din acest motiv, polițiștii, sincer, au exclus varianta asta că, băi bun, traficanții de organe nu cred că sunt implicați, pentru că organele lor rămâneau acolo. De fapt, ce făcea lui? Să vă faceți o idee. Încerc să intru în amănunte fără să intru în amănunte, e ceva rău în capul meu, dar prindea un copil, îl lega. În prima fază îi plăcea să-i zdrobească oasele din mâini. Copilul era în viață, this point. Îl tăia de sus până jos, îl mușca, îl abuza, în timp ce cu un cuțit îi deschidea stomacul, îl tăia și îi scotea mațele pe care le așeza fix lângă el pe iarbă, lângă capul lui. Copilul încă era în viață și își privea mațele. Din punct de vedere medical, da, este posibil. Copilul trăia timp de câteva ore în timp ce își privea mațele în dureri
horror și în timp ce ăsta încă îl abuza și îl atingea și își făcea damblagelele, ok? Prefera să smulgă cu un clește fiecare deget de la mână, dar în special cel mare, avea boală cu degetele mari de la mâini și să taie piciorul drept. Toate chestiile astea în timp ce el se stimula sau întreținea relații cu victimele. Și în ultima fază, fix înainte să aibă orgasm, le tăia gâtul, mai apoi le tăia toată zona intimă pe care o lua și o băga în gura victimei. Da, ei erau decapitați deja, gen, capul era în altă parte și se uita la capul ăla care avea organe în gură și el, da. Deci el în mare parte nu urmărea să omoare pe cineva, ci era doar o chestie pe care trebuia să o facă, că se enerva foarte mult. El voia doar să tortureze, lui îi plăcea chestia asta. La un moment dat, tot el a povestit că lua un cuțit sau orice obiect care era foarte ascuțit și încerca cumva să îl înfigă în copil pe undeva pe lângă rinichi. Pentru că da, chestia asta provoacă foarte multă durere și în zona aia nu sunt niște artere majore. Nu provoacă moartea, dar provoacă o durere oribilă. Și să nu-mi lăsați, vă rog frumos, comentarii precum ok, și copiii de ce n-au țipat, de ce n-au făcut nimic. Vorbim despre copii de 4-5 ani. Vă rog frumos să vă abțineți. În general, nu suport când oamenii pun prea multe întrebări vis-a-vis de acțiunile victimelor, la modul de cine ai țipat, de cine ai fugit. Ai fost în situația aia? Șarapileanu. Și acum dacă vă întrebați, păi, de ce omul ăsta avea o boală să taie doar piciorul drept? Ei bine, la un moment dat, a găsit o victimă și a făcut treaba, însă cineva l-a văzut. L-a văzut pe dubiosul ăsta cum s-a dus într-o zonă împădurită cu un copil, copilul plângea, a fost bătut, martorul a văzut totul, a sunat la poliție, polițiștii a venit, bine, a sunat, nu știu ce, a chemat poliția. De este că polițiștii au venit, însă el și-a făcut rapid treaba, a fugit și cât timp el fugea de acest martor, nu de polițiști, da, și-a rupt piciorul. Din acel moment, piciorul lui drept nu a mai fost niciodată la fel și a început să aibă din nou ura asta că urăsc oamenii care au un picior drept perfect sănătos și nu șchiopătă. It's ok, gen, piciorul meu nu este ok. Cu ochii avea aceeași problemă, scotea ochii victimelor pentru că aparent el nu vedea bine. Avea probleme cu vederea și de ciudă era la modul, eu nu văd, păi nici tu nu o să vezi. În perioada asta, adică de când el a început să ucidă copii, nu doar să-i tortureze, a avut 8 victime pe care le-a eliberat. Dar nu le-a eliberat cu gândul că sunt niște copii ce am făcut, Doamne, am remușcări, hai să îi las în libertate. Nu, ci pentru că el se simțea puternic și voia să experimenteze, să se joace, să vadă, băi, o să fiu prins. Oare cum vor trăi copiii ăștia de acum încolo? Așa că da, îi lua pe copii, îi ținea timp de 10, 12, 16 ore în care erau torturați, abuzați, legați, mutilați de sus până jos, le tăia degetele mari și mai apoi îi elibera, dar nu oricum, ci le spunea copiilor, eu aleg în capul meu acum un număr aleatoriu, de la 1 la 100, da? Aceste numere de fapt reprezintă minutele în care tu ai timp să fugi. Dacă eu te prind și tu n-ajungi la familia ta, te omor. El nu a făcut niciodată chestia asta pe bune, doar voia să sperie copiii, să-i vadă cu câtă teroare și cu câtă dorință de a scăpa de el, fug din locul ăla. El nu a avut nicio intenție să-i urmărească sau să-i mai prindă vreodată. Și i-a eliberat dintr-un singur motiv. El simțea foarte multă satisfacție când se gândea că vă dați seama că copiii ăștia nu o să mai trăiască normal niciodată și în fiecare zi se vor gândi la mine. El se simțea în extaz la gândul că, ok, 8 persoane nu mă vor uita absolut niciodată, dar de ce degetul mare de la fiecare mână? Ei bine, dragii mei, în general, criminalii în serie, nu toți, dar majoritatea au o anumită semnătură. Spre exemplu, până în momentul de față, pentru fiecare victimă pe care el a ucis-o, a avut o semnătură. Acea semnătură, practic a tăiat zona intimă și le-a băgat-o în gură. Asta era semnătura lui. Ei bine, de data aceasta a ales 8 copii pe care să-i elibereze și avea nevoie de o altă semnătură, degetele. Și ritualurile sataniste, da, am uitat să menționez despre ele. Aparent, el se juca cu tăblița Ouija pe cadavrele copiilor, invocat demoni și a spus că pentru prima dată în viața lui când a făcut pactul cu diavolul a fost ca un fel de voce care a mutat perdeaua, nu văd niciun fel de logică. Dar vocea a mutat perdeaua, a simțit că îi se ridică părul pe tot corpul și a intrat într-o stare de asta psihotică în care a auzit mai multe voci, printre care una care i-a spus vreau să-ți dau putere, vreau să te slujesc pe tine. El a spus, da, ok, vreau putere și uite așa mi-am vândut sufletul diavolului. Este dubios când te uiți la interviurile cu el pentru că în primă fază pare un om
normal. Și da, știu că foarte mulți psihopați par normal, dar ăsta deja nu este doar psihopat, are niște probleme, niște tulburări horror. Mă uit la Richard, văd că este un ciudat. Mă uit la Pazuzu, îmi dau seama că este un ciudat. Chiar și Ted Bundy arată în felul lui dubios, creepy, ceva ce mă ține la distanță. Gacy, the same. Dar el arată ca un vecin care stă în curte și își bea ceaiul într-o dimineață. Gen. De magia negra que me ha traído de un señor de por allá me trajo, me lo vendió. Leo yo cómo se manejaba la tabla Ouija y empiezo yo a meterme en las profundidades del satanismo y yo vi en esa obsesión que tenía por poder y por dinero que esa era como una opción muy buena. Dar înainte de a sacrifica un copil diavolului, ce făcea? S-a gândit el, băi, cum pot să fac tortura asta să fie un pic mai lungă și dureroasă pentru ei, să mă satisfacă pe mine mai mult și ce s-a gândit? Răpesc un copil, îl leg și îl pun să meargă în cerc timp de ore întregi, 5, 6, 7, 10 ore, până când picioarele copilului deja tremurau. În tot acest timp, psihopatul stătea cu maceta la gâtul lui și explica: și o să te ating acolo și acolo și o să te mușc pe tot corpul și o să-ți fac chestiile astea, o să scot mațele, o să scot ochii. Copilul la un moment dat, logic, că leșina din cauza oboselii și de acolo distracția lui începea. Mă rog, chestia asta a continuat. Mai mulți copii au apărut, adică cadavrele lor, da? Și oamenii au început să vorbească foarte mult. Mămicile își trăgeau copiii deja pe stradă la modul: nu te apropia de nimeni, nu te apropia de un preot, nu te apropia de un cercetor. De ce? Pentru că el acționa în mai multe orașe, nu știu câte orașe erau, 3, 4, 5, 6, destul de micuțe. El mergea în fiecare oraș, își alegea mai multe victime, își făcea damblaua și pleca în altul. Deci oamenii știau cumva, aveau o idee cum arată, dar arăta diferit în fiecare oraș. Odată era preot, odată era foarte murdar și plin de sânge, arăta exact ca un cerșetor. Odată arăta perfect normal și oamenii veneau cu declarații diferite, dar nu-l puteau identifica, adică nu știau cum să explice ce au văzut. Detectivul care a preluat cazul ăsta, Mark, s-a uitat puțin și a zis: ok, deci omul ăsta, psihopatul nostru, merge în fiecare oraș și are o altă personalitate. Dar de ce? Adică într-un oraș era preot, într-un alt oraș era un nebun, efectiv un om al străzii nebun, într-o altă parte era doar un cercetor, într-o altă parte era un vrăjitor de temut care lucra cu magie neagră și într-o altă parte era călugăr. Toate personalitățile astea erau în antiteză, dar aveau cumva ceva în comun. Nu prea stai la discuții cu ei și nu prea pui întrebări. Dacă vezi un preot pe stradă și vezi că vorbește cu un copil, nu ți se pare nimic dubios, este un preot. Și de asemenea nici nu poți să, nu știu, să te iei de el. Cu tipul nebun din oraș la fel, cu un cerșetor la fel. Nu vorbesc despre vrăjitor, nu vrei să ai nimic de a face cu el. Deci cât de psihotic era omul ăsta, de fapt era și organizat și dezorganizat și foarte calculat. Pe mine mă sperie treaba asta pentru că nu știu unde este limita, adică cum poți să fii și nebun și atât de smart. Mark a fost un detectiv foarte inteligent și a dat seama din prima că ok, tipul ăsta este un criminal în serie, vorbim despre același om care acționează în mai multe orașe, are diferite personalități, însă restul polițiștilor au zis: bă, nu credem, adică cam dubios, nu credem că îl duce capul atât de mult. Părinții nu erau de părerea asta, părinții deja erau la modul: băi, noi nu că suntem îngrijorați, suntem terorizați, știm sigur că există un criminal în serie care ne vânează copii și voi nu faceți nimic. Mark singur nu avea niciun fel de putere și era nevoit doar să stea, să-i privească pe părinții ăștia care erau terorizați și care într-un final l-au poreclit pe criminal drept bestia din Columbia sau monstrul din Geneva. Din ce în ce mai multe victime apăreau, dar nu mă refer că una într-un oraș, una într-un oraș, nu. Spre exemplu, mergea în primul oraș, făcea 8 victime, mergea în al doilea, mai făcea 10 victime și tot așa. Polițiștii nu aveau niciun fel de indiciu, se învârteau în cerc până când, într-o noapte, la un moment dat, un câmp a luat foc. Oamenii legii au ajuns acolo, au stins focul și au observat că, hei, avem un cadavru al unui copil. Au realizat pe loc, ok, este vorba despre criminalul nostru, cel mai probabil, dar ce s-a întâmplat de fapt? Psihoticul nostru s-a dus pe câmpul ăsta, da? Este înconjurat doar de porumb, în stânga și în dreapta. Își agresează victima în timp ce fumează, că avea obiceiul ăsta, el lua foarte multe pauze de țigară. De fapt, el fuma undeva la un pachet jumătate. Ei bine, a fumat acum o țigară, a aruncat-o pe jos, însă nu era stinsă. Da, și a luat foc tot câmpul. Polițiștii ajung acolo, îl găsesc pe copil, își dau seama că este vorba de Luis. Bine, nu știau că îl cheamă Luis, dar și-au dat seama că este același criminal și au avut pentru prima dată 2 probe. O pereche de pantofi și o pereche de ochelari. Și eu la rândul meu m-am întrebat același lucru, cred că te gândești și tu. Ok, bun, și cum te ajută o pereche de pantofi și de ochelari în cazul ăsta? E bine, dragii mei, în funcție de ochelari și-au dat seama
cam ce vârstă ar avea. Pentru că în primă fază polițiștii s-au uitat la acest design pe care ochelarii l-au și au zis ok, designul ăsta era la mod acum 10-15 ani și nu știu cum au făcut ei legătura, dar au ajuns la concluzia că el are undeva între 40 și 45 de ani. Mai apoi s-au uitat spre păpuci și au zis ok, asta nu-i mărimea reală pe care el o poartă. De ce? El și-a lăsat păpucii în urmă și era o mărime, să zicem 45, da? Dar odată ce și-a lăsat păpucii la locul crimei, el a trebuit să fugă desculț și a lăsat amprente, deci polițiștii au putut măsura exact cât era piciorul lui real și, din nou, el era atât de smart încât a putut intenționat păpuci cu o mărime mult mai mare. El chiar a luat în calcul chestia asta că poate polițiștii mă prind și mă măsoară. Crazy. Odată ce și-au dat seama că ok, tipul ăsta poartă mărimea asta la pantof, au putut estima și înălțimea criminalului între 1,60 și 1,66. Totodată, de ce ochelarii erau pe câmp? Adică dacă el ar fi fugit și nu vede bine, ar avea nevoie de ochelari. Oare nu pentru că este genul de persoană care, pe lângă că fumează în timpul torturii, după ce omoară copii, oare se pune jos lângă ei și doarme? Da, investigatorii noștri sunt destul de smart. Doar 2 probe au reușit să restrângă toată lista suspecților, dar totuși aveau ceva de căutat, adică aveau pe listă 5200 de bărbați. Dar au redus lista foarte rapid la 1600 de suspecți. Cum? Băi, s-au uitat, ok, oamenii ăștia ce au făcut? Că sunt toți infractori. Au eliminat toți bărbații care au agresat și au fost acuzați vreodată de violență împotriva fetițelor sau a femeilor, pentru că criminalul nostru în serie vânează doar băieței. Mai apoi au eliminat orice bărbat care avea sub 40 de ani, deci au rămas în total undeva la, nu știu, 95 de nume pe lista aia. Au eliminat și orice persoană care era mai scundă de 1,60 sau mai înaltă de 1,66 și au rămas cu 25 de suspecți. Dar polițiștii noștri nu s-au oprit aici. Deși aveau 25 de nume din 5600 sau câți erau, o grămadă anyway, au fost creieri și ce s-au gândit? Băi, câmpul ăla a luat foc. Asta înseamnă că din 25 de suspecți, criminalul care sigur se află printre suspecții ăștia, mai mult ca sigur se va duce la spital ca să primească îngrijiri medicale, că poate are arsuri. Ia hai să verificăm. Și au avut perfectă dreptate. Lui s-a dus la spital, a fost tratat. Mă mir că oamenii ăia nu i-au pus întrebări gen hei, cum te-ai ars în halul ăsta, că avea arsuri de gradul 2 și gradul 3, nu știu cum să vă explic. Arsurile de gradul 2 eu am avut pe picior, ți se formează o pieliță, niște beșiși destul de urâte, mă rog, ceva, nu căutați, n-are sens. Însă arsurile de gradul 3 arată de parcă ești o bucată de cărbune. Nimeni nu i-a pus întrebări, dar nici nu mai era nevoie, că deja în decembrie același an el a fost prins și în toate ziarele vede doar titluri de genul ăsta, monstrul din Columbia, bestia a fost prinsă, fața lui, numele, totul făcut public și el a negat totul, deși totul se potrivea, gen, da, avea piciorul rupt, că v-am spus, piciorul lui n-a mai fost niciodată la fel, avea arsurile, păpucii se potriveau, ochelarii erau al lui. El tot nega chestia asta la modul, nu, faceți o greșeală, voi nu înțelegeți, eu nu am făcut, eu sunt inocent. Dar detectivul Marc a zis, nu, treci pe arest, urmează să fii judecat, ok? Dar să vezi șocul de pe lume, când Marc a primit un telefon și a aflat că au fost găsite alte 4 cadavre. Alți 4 băieței uciși în aceeași manieră, cu aceeași semnătură, s-au uitat spre suspectul ăsta care era închis pe arest și da, nu era el. Da, era un infractor, a făcut foarte multe chestii rele, trebuia neapărat și ăsta închis, dar nu era el bestia din Columbia. Ce fac ei? Se întorc înapoi la lista de suspecți, ok? Au 24 de nume și ce se gândesc? Hai să vorbim cu familiile suspecților în primă fază. Poate obținem niște informații și la un moment dat au dat de o fată care era sora unui suspect. Și a zis, bă, da, uite, am observat la fratele meu ceva ciudat, mi-a dat o geantă pe care să o țin și mi-a zis, te rog frumos, nu te uita în ea. Au deschis-o, s-au uitat înăuntru și surpriză o grămadă de articole cu toate crimele care au apărut vreodată în ziar. Da, așa a fost prins. Atât a putut, atât a făcut omul meu. După faza asta s-a uitat în sistem mai bine și, opa, Luis a mai fost arestat în trecut, că era suspect în cazul unei crime, un copil care a fost torturat, atins și mai apoi decapitat, dar nu aveau dovezi să lege crima asta de el, așa că l-au lăsat înapoi în libertate. Nu înțeleg de ce el nu a fost primul suspect, având în vedere că avea obiceiul să decapiteze și a fost suspect într-o crimă în care a fost o decapitare. Ei aveau chestiile astea acum, l-aveau în minte, aveau un nume, dar el nu era de găsit. Până când un copil a apărut și a zis,
Un om a încercat să mă agreseze. Copilul era terorizat din toate punctele de vedere. În 2 secunde l-au pus pe copilul ăsta în mașină și au început să se plimbe. Fix prin zona aia în care copilul a spus că, băi, a încercat omul ăsta să mă agreseze, da? Și în timp ce conduceau polițiști, la un moment dat, pe drumul ăla, au văzut un bărbat pe mijlocul străzii. Nu fugea, nu alerga, mergea așa de parcă era beat, se clătina stânga și dreapta, mergea dubios de încet, practic blocase toată circulația. Polițiștii au oprit, l-au întrebat cum te cheamă. Aha. Și unde vrei să te duci? În orașul ăla, dar este cam departe, te duci pe jos. Un detectiv s-a uitat la corpul lui și a observat că toată partea stângă este plină de arsuri care erau în curs de vindecare. Purta ochelari și arăta fix ca Luis pe care îl căutau ei. Copilul a spus, da, ăsta. În acel moment a fost arestat pe loc, nu a opus rezistență, nu a încercat să fugă, nu a schițat niciun cuvânt. Odată a ajuns în secție, a mărturisit undeva la 221 de crime. Mark s-a uitat la el, detectivul, și a spus, de 2 ani merg pe urmele tale, ți-am urmărit fiecare pas, am respirat fiecare respirație de-a ta, m-am pus în locul tău și în sfârșit te-am prins. În acel moment lui s-a pus în genunchi, a început să plângă, să-și ceară iertare și a continuat să povestească despre crime, ce a făcut, cum a făcut și între timp mai lua câte o pauză scurtă să vomite, că vezi, Doamne, se simțea foarte rău el când povestea. Adică era ceva foarte scârbos pentru el. Tot el la un moment dat a spus că, uite, singura mea problemă este piciorul, adică mă deranjează foarte tare că mi-am rupt piciorul când am încercat să fug, dar în rest nu am niciun fel de problemă, gen psihic, sunt foarte bine, nu am depresie, nu am tulburări de personalitate, nu sunt schizo, sunt bine. Mark l-a întrebat, bun, de ce ai decapitat toți băieții? Pentru că n-am vrut să sufere, am vrut să le ofer o moarte ușoară, să treacă repede pe partea cealaltă. Ăsta e omul care a torturat copiii, i-a ars, i-a mușcat, le-a oferit o moarte cruntă și foarte lentă, foarte dureroasă, ca la sfârșit el să spună, n-am vrut să sufere copiii. Procesul a început și a fost condamnat pentru 138 de crime, din câte a recunoscut el, mi se pare tragic, sincer, dar a fost condamnat la 1883 de ani la închisoare. Dar nu vă bucurați prea mult că, da, legea din Columbia limitează închisoarea undeva la 40 de ani și el a ajutat polițiștii să recupereze restul cadavrelor, deci pedeapsa lui a fost redusă la 20 de ani. Chestia asta se întâmpla în 1999 sau undeva pe acolo și Luis al nostru putea să fie eliberat în 2023 pentru bună purtare. Hei, ai fost un băiat excelent, bravo ție, dar hai să te eliberăm în societate. Dar nu pentru că în 2021 un domn judecător foarte de treabă a spus, nu te eliberăm, fratele meu, stai aici și putrezești. Așa că da, a rămas într-o închisoare de securitate maximă, a fost ținut separat de toți ceilalți prizonieri, că el avea frica asta, urmează să fiu omorât. Știți și voi că în închisoare infractorii care au făcut chestii cu copii în general nu sunt bine primiți. Dar el totuși avea speranță, ok? Bun, în primă fază a fost ținut separat de toți ceilalți și a zis vreau să fiu un preot, un călugăr penticostal de genul ăsta, vreau să mă căsătoresc cu o femeie și după ce mă eliberez să am grijă de copii abuzați. Dar a făcut cancer, a făcut leucemie, era slăbit, era pe jumătate ori, nu mai putea să meargă, avea nevoie de transfuzii de sânge zi și noapte și a murit. Doamne ajută! Am ăsta a fost episodul, frumoșii mei, vă super mulțumesc că mi-ați fost alături până la sfârșit. Nu uitați că mă puteți susține cu un like, cu un comentariu, că mă ajută foarte mult ca algoritmul să-mi recomande videoclipurile mai departe și așa ne adunăm din ce în ce mai mulți oameni aici pe canalul ăsta. Sau poți să devii membru, că ai anumite avantaje, spre exemplu, vezi orice videoclip în avans cu o săptămână, vezi content extra, adică poze de la locul crimei și interviuri dacă avem și nu ai parte de cenzură și nici de reclame. Ceva mișto. Totodată nu uita că te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, îți dau insider-uri care mai de care spicy pe story și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup frumoșilor și noi ne auzim data viitoare.